Știm că sănătatea este cel mai important lucru pentru tine, de aceea îți recomandăm 4 obiceiuri sănătoase pentru a te menține mereu în formă. 1. Întâi de toate ar fi odihna. Dormi 7-8 ore pe noapte și mergi la somn cât de devreme poți, ideal ar fi ora 10 seara. 2. Fă-ți un program fix de 3 mese și 2 gustări pe zi și adoptă o alimentație cât mai variată și mai naturală. 3. Fă-ți un obicei din a practica un sport de cel puțin 2 ori pe săptămână și alege unul care să-ți facă plăcere. 4. Completează-ți meniul zilnic cu suplimente alimentare naturale, iar aici noi îți oferim soluția naturală completă, dezvoltată științific pentru a susține nevoile zilnice ale organismului tău. Și pentru că suntem diferiți, este normal să avem nevoi diferite. Așa că ai pachetul complet special conceput pentru femei, da? Și pachetul complet special conceput pentru bărbați. Fiecare pachet conține câte 21 de plicuri ambalate individual cu doza zilnică recomandată de micronutrienți pe care corpul tău nu îi poate produce, dar de care are nevoie în fiecare moment ca să funcționeze. Și aceștia sunt vitaminele și mineralele, acizii grași esențiali omega-3 și antioxidanții, precum astaxantinul. Se ia câte un plic pe zi cu un pahar mare de apă după masa principală.